Bună dimineața, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu YouTube, Kinga Sebeștin, drumul spre 50. Imediat ajungem la ultimul podcast, penultimul podcast, și azi am onoarea să am pe o prietenă dragă, pe Antonia Mureșan, în studioul Ionuț Jarca, în studioul podcast. Ce faci, Anto? Bună dimineața și mulțumesc de invitație. De unde vii acum și unde te duci? Ai bilet de voie pentru ziua de azi? Da, vin din internat, aparent, și am bilet de voie. Hai să povestim un pic despre tine. Să-mi spui câți ani ai, de unde ești, la ce școală mergi. Mă numesc Mureșan Antonia, am 17 ani și sunt la Liceul Sanitar Vasile Voiculescu. Așa, și când ne-am întâlnit noi, câți ani aveai? Totuși. Aveam 14 ani. Oh, e cea mai tânără canguriță care... Cred că ne-am întâlnit în 2019 la Guinness, Da. nu? Da. Cum ai ajuns tu să sari pe ghete sau să participi la cea mai mare oră de sport? Păi, în primul rând, a ajuns vestea de Guinness, că se face Oradea, bate recordul în Oradea, evident. Și am fost și noi anunțați un gimnaziu din Valea lui Mihai, mai specific vorbind de școala gimnazială Zelg Zoltan, și ne-a organizat domnul director adjunct și doamna dirigintă să venim cu clasa la Hai să Guinness. salutăm pe cei de la Valea lui Mihai, pentru că aș vrea să fiți mândri de Antonia, pentru că a venit cu o echipă mare, după care ai organizat și un eveniment mai mare în Valea lui Mihai. Mulțumesc foarte mult pentru toți cei care ați participat și ați avut încredere în noi. Fără voi nu se putea, și toți cei care ați fost în Piața Unirii sunteți în Cartea Recordurilor. Cum te-ai simțit în cea mai mare oră de sport? Pe ghete. Era prima oară pe ghete? Da, deci prima oară am urcat pe ghete la Guinness. Dar înainte n-a fost o probă. Nu am fost noi la școală sau n-a fost ceva înainte ca să încercați? Știu că, cred că a fost doamna Olivia la liceul din Valea lui Mihai. Mulțumim, Olivia! Dar la gimnaziu nu a venit nimeni. Însă, noi de la gimnaziu ne-am mobilizat. Și ați venit cu autocarul? Da, deci a fost un autocar plin. Au venit și elevi din liceu și elevi de la gimnaziu. Nu mi-amintesc cum au ajuns ghetele de la voi, de la camion direct, de la piață, sau ați primit ghetele înainte? Noi știu că ne-am adunat acolo la camion, deci când, cred că au parcat autobusul acolo la parcul 1 decembrie și de acolo am venit pe jos până în Piața Unirii și când am văzut mulțimea de oameni care stătea acolo, deci aveam sincer emoții și într-un fel, nu știu, mă bucuram foarte tare că încerc ceva nou și, sincer, a fost o onoare pentru că mi-a deschis noi căi spre viitor și chiar mă bucur că a avut loc acest eveniment. Mai precis, căi spre viitor, la ce te referi? Păi, aici mă refer în primul rând la schimbarea stilului de viață, pentru că Kangoo Jumps m-a motivat cel mai mult ca să mă reapuc de sport, deoarece înainte eu am făcut 5 ani de karate, însă m-am lăsat și am avut, cred că, o pauză de 2 ani, ceva de genul, în care nu prea am făcut ceva sport specific. Mă duceam la alergat câteodată când aveam chef, că evident am avut și eu boala aia de asta pe telefon, că normal, generațiile noastre stau cel mai mult pe telefon, pe TikTok, pe Instagram și așa mai departe. Și așa, descoperind Kangoo Jumps, efectiv acolo la Guinness, când săream 1000... Am fost 2000 de persoane, pentru că noi aveam o aplicație în care toată lumea trebuia să se înscrie. Și în mișcare, când am terminat ora, am intrat în Cartea Recordurilor cu 1657 de persoane care nu s-au oprit
30 de minute în care și tu erai. Deci ești în cartea recordurilor cu echipa ta. Felicitări! Mulțumesc Mai frumos. mult să vorbim despre motivația unei eleve de 14 ani care de atunci nu s-a oprit și vine la antrenamente. Acum povestește-mi, ai ajuns în Oradea. La ce liceu ești acum? Acum sunt la liceul sanitar Vasile Voiculescu și stau la internat la Aurel Lazar, la liceul teoretic Aurel Lazar. Și vrei să devii? Vreau să devin instructor în primul rând, pentru că Instructor de Congo Jumps, pentru că acum 2 ani sau 3 ani cred că ți-am făcut o surpriză. Cred că acum 2 ani mi-ai făcut o surpriză minunată. Cred că cea mai faină surpriză ever. Am primit un voucher de la Kingo. Un voucher pentru a deveni instructor. Da, pentru că tu de mică, la 14 ani deja m-ai întrebat cum aș putea să devin instructor. Și pentru toți cei care ne urmăresc și mai sunt copii care acum Discovery, pentru că avem programul pentru copii Discovery, dar vin cu părinți la antrenamente și sunt interesați de a deveni instructor. Prima dată trebuie să termin școala, deci trebuie să am bacalaureat, după care trebuie să terminați o școală, sport sau un curs de aerobic, după care puteți să veniți la educația noastră ca să deveniți instructor de Congo. Deci trebuie să ai 18 ani, după care te aștept cu drag, abia aștept ca Antonia să fie un lider, să fie o motivație pentru generația ei. Și atunci, în afară de Congo Jumps, da, asta să fie pentru corpul tău, pentru sănătatea ta. Dar ce planuri ai pentru viitor? Pentru viitor îmi doresc din tot sufletul meu să devin medic. Voi da admiterea la medicină în 2024, iar acum mă împart efectiv între învățat și antrenamente Congo Jumps, pentru că am avut o perioadă din septembrie până acum în ianuarie în care n-am mai fost la antrenamente. A fost ori din cauza sau datorită meditațiilor și, nu știu, n-am putut să mă împart așa bine între antrenamente și meditații și învățat și așa mai departe, însă am realizat că nu se poate fără sport. Deci oricât ai avea de învățat, oricât de multă treabă ai, tu trebuie să îți rupi din timp și din alte preocupări numai ca să mergi la sport. Nu se poate, e și pentru sănătatea fizică și mentală și așa mai departe. Cum te-ar ajuta sau ce mesaj trimiți pentru cei care se uită la podcastul nostru, generația ta? Pentru că, da, TikTok, Facebook și da, trebuie să învățați, dar sportul vă ajută. Vă ajută la poziția corectă, să aveți grijă de spatele, pentru că stați toată ziua în bancă. Tu ce ai simțit de când faci sport, faci Congo Jumps? Ce s-a schimbat? Corpul tău, mentalitatea? În primul rând s-a schimbat corpul, pentru că m-am tonifiat. Evident, exercițiile Congo tonifiază și sănătatea mentală. Adică am prins o perioadă a online-ului. A fost, cred că, cea mai grea, cea mai nașpa perioadă din toată istoria. Și atunci știu că am avut o lună ghete Congo înainte să-mi cumpăr și efectiv în fiecare zi, după orele online, mă urcam pe ghete. Eu, până să mă urc pe ghete, eram mereu atât de obosită, voiam să dorm mereu. Deci chiar dacă eram acasă, online-ul obosea mult mai mult, pentru că mi-am dat somnul peste cap, practic, pentru că n-am putut să fiu obosită și așa mă culcam la 2-3 dimineața, mă trezeam la 7:55 de foarte multe ori și intram la ore. Nu e bine, dar a trecut. A trecut, harul Domnului a trecut. Și online-ul cum a fost? Ai putut să faci exercițiile? Că mi-amintesc și pentru mine a fost un test, a fost o perioadă
foarte interesantă în care trebuia pur și simplu să vă transmit prin cameră energia mea și să vă corectez online, dar am avut 3-4 grupe în care am predat începători avansați și vreau să-ți mulțumesc acum că Antonia era prima care, dacă am întrebat, mă auziți? Înțelegeți? Se aude muzică? Și ea era care totdeauna mă susținea. Da, se aude, e perfect, un pic camera mai jos, mai sus. Mulțumesc foarte mult, Antu, a contat foarte mult. Așa? Deci, stăteam efectiv geană pe live-urile tale, deci cred că tot așa țineai antrenamentele ori de la ora 6 când era pe online și făceai prima dată live-uri pe Facebook, după ne-am mutat pe un grup și când era perioada aia cu live-urile pe contul tău, vai, deci cred că stăteam cu 10 minute înainte și dădeam refresh la pagină să văd dacă încep live-ul mai repede sau nu. Da, a fost foarte fain. Deci te-a ajutat și în pandemie, dar mai am o întrebare în legătură cu prima dată când te-ai întâlnit cu ghetele. Cum te-ai simțit tu la cea mai mare oră de sport când am intrat în Cartea Recordurilor? Trebuie să repet pentru că e o mândrie pentru mine și este un sentiment așa de fain să fiu Guinness holder, dar ești și tu, pentru că și tu ai participat. Da. Cum te-ai simțit tu din public văzând lumea și ai putut să mă urmărești, ai putut să faci exercițiile? Da, sinceră. Da, a fost greu, ușor. Sincer, prima dată cu ghetele au 4 kg, nu? Da. Deci, prima dată când am pus ghetele în picioare, eram ceva de genul, vai să nu pic. Și foarte mulți oameni cu care m-am întâlnit și știau că fac Kangoo Jump și așa mai departe, mă întrebau, dar nu pici cu ghetele alea? Nu, pentru că talpa e lată, n-ai cum să pici. Și bine, aveam evident emoții, însă atunci când au început cu frații Șderi, accelerează și era... Vă pupăm frații Șderi, da? Și era încălzirea. A fost show, a fost... Deci a fost minunat. Curăță ghetele, accelerează. Deci am devenit obsedată și de ghetele Kangoo și de frații Șderi. Da. Și a fost chiar foarte frumos. Pe la final am fost cam obosită, deci nu știu cum se numesc exercițiile alea, dar erau în 4 serii sau ceva de da, exercițiile de bază. Da. Genunchi, lateral, leg curl, jumping jack, acum știi. Da, erau dar a fost o mică coreografie pentru încălzire, să zic așa, cu frații Șgeri, pentru că am vrut să fie mai mult o distracție și ați fost aproape 60% prima oară pe ghete. Deci imaginează 2000 de persoane, dintre care, cât să zic, 1400 erau prima oară. Deci trebuia să mă concentrez la fiecare detaliu, la începători, la avansați, la muzică, la tot. Și exercițiile de bază trebuiau să predau ca să înțelegeți și să nu vă opriți. Pentru mine asta a fost cel mai important, să nu vă opriți, pentru că erau 50 de voluntari care în grup vă numărau și dacă a oprit cineva, era un minus pentru Guinness. Noi trebuia să fim peste 1300 de persoane. Nu se vedea pe mine, dar am fost foarte concentrată dar totodată am fost extrem de fericită și n-a ieșit și am văzut, îmi amintesc și azi, toți cu dinții la vedere, toți dansau, nimeni nu se opra, da, repetam non-stop, nu știu dacă îți amintești. Da. Nu ne oprim, vă rog frumos, haideți săriți, mai avem 10 minute, mai avem 5 minute. Deci chiar voiam să zic asta, că te auzeam, cred că jumătate de oră ziceai, da, mai avem 5 minute, mai avem 10 minute și mă uitam eu la colegii mei, dar nu ar trecut deja. Dar s-a oprit cineva dintre echipa ta, îți amintești? Cred că s-au oprit 2 colege și s-au așezat acolo pe margine, dar restul am sărit și o sărit și doamna dirigintă
Felicitări! Și a fost Echipă minunat. faină! Mulțumesc frumos! Mulțumesc și trebuie să transmitem acum mulțumiri, respect pentru cei care au participat cu tine, iar tu, după Guinness, ai început să vii la antrenamente. Și când am organizat noi în Valea lui Mihai evenimentul cu domnul primar? Cred că ori în 2020, în septembrie, ori în 2021. Nu știu ce a făcut fata asta, dar era plin curtea școlii și am făcut un eveniment foarte frumos în care, da, tu erai importantă pentru că și azi am mesaje foarte frumoase de acolo, așteaptă cei care au sărit sau ne-au văzut atunci, ca să fie cineva acolo care să înceapă odată orele de Kango Jumps. Eu cred că așteptați pe Antonia. Mai aveți un an, 2 ani ca să... Până în 2024, că atunci îmi dau bacul. Dar da. Care ar fi mesajul tău pentru generația ta? Să faceți sport. Deci cel mai important lucru, să faceți sport și să lăsați telefoanele alea, că n-are niciun rost să stați mai mult de, hai să zicem, jumătate de oră pe telefon. Sau să zicem 2 ore. Da, e prea mult 2 ore. Mai bine faci sport și înveți decât să stai pe telefon. Și puteți să vorbiți cu doamna dirigintă ca să vă dea bilet de voie ca să ajungeți la antrenamente, cum face și Antonia. Și da, stai departe de sala noastră, dar totdeauna e prima și pleacă ultima și este o minune la fiecare oră când te văd zâmbind acolo, fără să se oprească, fără să aibă ceva comentariu. Deja faci exercițiile foarte corect. Eu abia aștept să te văd cu diploma în mână și să pot să motivezi toți cei care trebuie să facă sport. Știu că am avut noi un plan împreună ca să introducem în școli. Da. Cum crezi tu ca școala sau cum am putea să introducem? Mai avem în Timișoara pe Denisa, care dacă se uită la noi, și ea este pregătită ca în Timișoara să fie instructoare. Ce planuri? Cum am putea să introducem și să convingem nu numai profesorii tăi, dar și echipa ta, colegii tăi? În primul rând trebuie acordul direcțiunii ca să putem introduce Kango Jumps în școală, însă ar trebui și colaborarea profesorului de sport ca să se documenteze și dânsul despre beneficiile Kango Jumps și așa mai departe. Și s-ar putea realiza așa un opțional de Kango Jumps la propunerea profesorului de sport, în care să se facă antrenamente și o dată pe săptămână îs opționalele și atunci s-ar putea face antrenamente Kango Jumps. Deci, dragii mei, Antonia, cum ești pe Facebook și pe TikTok? Pe Instagram și pe TikTok sunt Antonia Barojos Mureșan Barojos, iar pe Facebook sunt Antonia Mureșan. Și mai avem aici, eu vreau să adaug ceva. La un moment dat mă uit pe Instagram și văd fanpage Kingo Sebestyén. De unde a apărut? Și mi-a făcut o pagină în care postează despre activitatea mea. Cum ți-a venit ideea asta? Păi, în principiu, fanpage-urile sunt la modă și ori fost și atunci la modă. Și, nu știu, pur și simplu așa din admirație mi-a venit ideea de a face fanpage-ul și, sincer, când te-am văzut acolo la Guinness, voiam să te cunosc, pentru că ai avut și ai în continuare o energie foarte faină, deci strălucești. Mulțumesc, Antonia. Vă aștept pe
paginile mele de Facebook, Instagram și TikTok, unde și Antonia îmi dă sfaturi cum trebuie să faci promovare. Pagina noastră oficială de unde puteți să citiți mai multe detalii despre ghete și cum să deveniți instructori, kangoclubs.com. Vă mulțumesc, Antonia, că ai fost azi aici și că ne-ai împărtășit experiența ta pe ghete. De la 14 ani a început și nu ne oprim aici și vreau ca să stăm aici și peste 10 ani. Când o să-mi spui experiența ta de instructor? Deci de-abia aștept să treacă aia 10 ani cât mai repede și îți mulțumesc din suflet pentru o invitație încă o dată. Ești o minune și pentru mine, pentru că ori de câte ori mă vezi pe paginile mele online sau orice postare, ești prima care mă susține. Contează foarte mult pentru mine. Arăți extraordinar de bine, ești frumoasă și aș vrea să-ți doresc tot ce e frumos pe lumea asta și toată lumea să aibă o prietenă tânără, o prietenă drăguță cum e Antonia. Eu îți doresc succes în tot ce faci și să devii un instructor și un medic de excepție. Îți mulțumesc din suflet!